Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod aici. Astăzi o să ne jucăm Minecraft și da, o să mai postăm și în simulator, dar acum am zis să profit și să ne jucăm un pic de Minecraft. O să ne creăm o lume nouă și da. Și o să dăm pe supraviețuire și dăm pe ușor sau hai pe ușor. Și o să o creăm. Și o să ne jucăm și Minecraft, mai multe jocuri, nu doar Rain Simulator. Și da. Și așteptăm să se încarce harta. Și da. Dacă ne strângem 30 de oameni pe acest canal, o să fac și un live de 2 ore. Să ne bagi pe lume și ne-a spawnat. Hopa. Bam, bam. Scânduri, tot ce ne trebuie, topor, buștean, pâine. Tot. Și m-am urcat și pe niște copaci și da, o să o explorăm să vedem ce găsim și ce nu găsim. Dar, da, să vedem, am găsit așa fel de, o să rămânem cu uneltele acestea momentan, dar vreau să mă duc și pe copaci un pic ca să văd mai bine. Deci cred că o să cobor un pic și o să îmi iau bucățile de lemn și o să le fac în scânduri, să fac o masă de lucru și o barcă. Să mergem pe apă, să găsim multe. De mâncare, dar nu o să vreau să o iau. Deci cred că o să ne facem prima noapte. Deci o să ne adăpostim de fapt în primele nopți. O să ne adăpostim aici. Deci da, să iau niște piatră. Ne trebuie multă piatră. Și da, ce las la intrare. Iau aici să mai pun pietre. Mai multe pietre. Deci, da. Am luat ăsta. Ne punem jos și o să ne facem un târnăcop de piatră. Să pun mai repede. Aici și aici o să facem prima noapte. De fapt aici o să ne petrecem seria. Toată seria. Doar aici. În această groapă. Perfectă. Și da. Și nici mai multe de făcut. Adică, da. Avem aici niște fier.
Să luăm, să punem o torță. Pentru prima noapte nu o să am foarte multe resurse, dar o să fac mai multe resurse. Deci, da. Azi. Prima bucată de fier, două bucate de fier. Da. Sunt da. Deci îmi place aici cum am făcut. Aici nitul o să cobor eu. Să fie. Să cobor eu și nu știu ce o să fac. Dar da. Ce să cobor? Să fac așa. Și așa. Așa. Să pun. Să pun. Aici o bucată. Să pun o bucată aici. Să sparg această bucată. Mine mai greu că să o în apă. Și aici vreau să fac eu ceva. Aici dacă nu mai avem, acolo sus, dacă nu mai avem resurse, o să ne adăpostim aici. Ca un fel de bunker. Poate să vină și o invazie zombie. Nu știu niciodată ce trimite Minecraft după tine. 35 de bucăți de piatră, hai că eu zic că e ok. Și am pus aici și acum o să vreau să pun cufărul acesta aici și să mă duc sus să-mi iau restul de provizii. E noapte afară. Ba nu, e zi, dar se face noapte. Dacă prăjesc niște de asta și fac stone simplu, nimeni nu dă seama că eu trăiesc aici. Deci, da. Tare. Punem și crafting table aici. Și o să vreau să fac un cuptor. Să-l pun aici. Un cuptor nu-l punem aici. Punem aici. Așa. Și da. O să fac un... N-am lemn. Da, nu o să vreau să ies afară. Încă o să ne descurcăm cu ce avem. Ce resurse avem. Bun. Aici am. O să momentan așa. Și o să facem aici o chestie așa. Să facem așa niște nu se intre nimeni la noi. Și dacă vin mobi o să-i batem. Și da. Ce o să facem? O să mergem
laminat. Să-mi iau toate resursele ce le am, să merg laminat. Nu contează ce găsești, ce nu găsești, doar mergem laminat. Și da. Nu vă speriați, o să mai filmăm și episoade de range, dar acum am zis că vreau să stau un pic și pe Minecraft, dar da, o să fie și range, mai multe videoclipuri, nu doar unul. Să sparg târnăcopul, n-am ce să-i fac, să merg aici și o să îmi fac altul. Când strâng o beță, mă doare inima. Deja. Mergem așa. Efectiv, nu o să facem nimic. Dar mergem așa, simplu. Da, am dat de pământ. Mergem jos adânc. Deci mai găsim în afară de dirt, că doar dirt văd pe aici pământ. Bun. Mai dai. Vreau să știu la ce strat sunt. Stratul... Nu strat. 25. M-am bine. Să mergem și o să căutăm ce găsim. Bine, zic că ne ajunge atâta piatră. Ce să facem și o să mai decorăm casa. Mă duc să decorez casuța. Așa. E cam destul diorici șlefuit. Să-l punem, dioritul o să-l punem aici pe pereți. O să arate frumos. Stai, ia sparg cu AlpX. Nu pune. Da, e foarte în afară. Punem așa aici și eu zic că e ok. Da, și da. Să mai depozităm pe aici și chestul, nu știu, cred că o să-l mut.
este aici. Să-l mut. Așa că e mai mult spațiu. Așa. Și da. 15 minute în episod. Și da. Sper că v-a plăcut acest episod și dacă vă plăcut, nu uitați să dați pe butonul de like și de subscribe și noi ne auzim data viitoare. Multă pace și iubire. Salutare!